Ce, mă? Social Gold 2. 4, nu știu ce naiba. Nici nu mă interesează ce rank am. La 2. Hai să căutăm player de încolo. Fac boost, full boost și plecăm. Și dăm la flare-ul ăla. Stai să-mi dau și eu ăsta. Ha. 2. Mai dau un painkiller și plecăm. Mergem la ăstea. La aplicator. Mergem la ăstea. Căutăm player. Ia, mergi la drop, mergi la drop. Uite acolo. Ai. Lasă aici, lasă aici. Stai. Mă chinui la asta să-l omor. Să mă chinui. Ce pula mea faci, mă, acolo? Coaie, trag după unul și tu te duci la alții. Doamne, bote, boss, îmi bat picioarele. Unde puii mei sunt ăștia? Vezi că vine. Mai unul, mai unul. Bine. Bine că ai dat de damage, nu? Nu ești, mă. Ești, mă, știi? Când te ajut eu să trag damage din ei. Să le dau de damage. E impertinent. Trebuie să iau grenazi. Bă, mai e unul, mă. Mi-a furat și kill-ul ăla, fute mașina asta. Aha, uite-l acolo. Ăla de acolo. Opa, hopa, avem în spate, stai. De unde a tras? Gata, l-am văzut. Bine, mă, așa. Bine, Mai e unul? Hai, coaie, uite și tu ce mi-a dă ăsta. Nu pot să iei pe fază. Ia uite, bă, ce mi-ai tu mie pe ăsta. M-a dus să-l văd, să văd care e faza cu ăla. Ori i-a dat revive, ori nu. A plecat, habar nu. Da, bine. Aha, uite-l acolo, i-a dat din nou revive. I-a dat din nou hit. Bă, coaie, dar ce naiba de geaua ăsta? Zici că-s hacker, frate, cum își dau așa repede revive, frate. E pe acolo, pe partea asta. Uite unul acolo. Tăpălă, ca așa mai pe. Na, mă, dă-te, mă, încăcat. Bă, frate, sunt prea departe ăștia. Ți-am pus ăsta, coaie, și chiar așa de orb. Doamne, partea asta sunt. Pui mei de nu înțeleg. Ia, bă! Trag după unul și ăla trage, așa trage încă unul. Vezi că e aici, coaie. Dă-l în morților. Vino încoace. E aici la piatra asta pe burtă. pot că... Și acum a venit până aici. Dă-i smoke și vii, ce pui mei. Mor aici. Ce
Dacă nu vii cu mine, ți-am zis că sunt în partea asta, tu nu vii cu mine, dă-te încolo. Enemies ahead! E aici. Da, mi-a dat, dă-l în pula mea. Mânca mi-ar pula cu toată gura și cu familia lui. Uite, Uite-l! Că tragi și tu pe ăla. Oh, no! Uite-te la el, băi! Păi mie nu mi apare că e dat hit. Nu, ce bufă. Deci știi cum e, știi, noi facem o echipă foarte bună, ești bun, eu dau hit-ul, eu mor. Eu am dat hit-ul ăsta de la... Eu am dat 2 knocuri, ești prost? Păi era cu echiperul lui acolo, mă. Dar a plecat în față, prostul, s-a dus în zonă, prostul. Vezi că prin stânga, pe acolo e unul. Că l-am văzut eu. După ăla trăgeam. Da, trăgea, m-a omorât ăsta. De la piatră. Nici nu sunt încălzit. Dacă nu am măgărate de mine. mă, dracu. Cu care, mă? Cu shotgun-le. Dă-i încolo. Mă, așa, da. Nu. Mai filmezi? Da. Bă, cât faci, mă? Cât faci? Ești un rost să mă picioarele. Bă, dă ce bine, bă. De ce bă? De ce dai picul ăsta așa repede? Podul de grăsan, de ghid, ce fi? Păi vezi. Mai bine îl lași pe ăsta. Păi și tu un 4 pe 24 și l-ai făcut. Bine că 4 ai să aveai. Da.
Exact.